Bun găsit, dragi abonați, la un nou videoclip de Minecraft. Îmi vă întrebați de ce vorbesc așa de încet, trist un pic, pentru că am intrat pe Minecraft, să încerc un pic să intrăm și noi pe Minecraft Survival. O lume nouă începe, dar din păcate, cred că, nu știu, am intrat eu, așa, ea era, dar s-a șters. Din păcate, s-a șters seria aceasta, nu mai avem. Dar încercăm să facem o serie nouă numită Topicraft. Vedeți că facem noi acum. Topicraft. Stați un pic, n-am scris corect. Topicraft. Așa. Și dacă vreți, acum vreți episoade cu Minecraft Topicraft, îmi scrieți în comentarii. O să mai fac astăzi un episod la ora 1. Postăm frumos. Ne revedem atunci. Pa, pa!